bună ziua Youth Vision, încep podcastul Tineretului. Astăzi îl avem ca invitat pe Sergiu Mihai Olaru, antreprenor și proprietar al conacului Olarilor. Bună Mihai, cum ești? Salutare, bună, Mihai. Bine, mă bucur că sunt aici la voi și aștept cu nerăbdare să stăm de vorbă. Super. Hai să începem discuția noastră cu câteva lucruri despre tine. Povestește despre tine. Cum ești? Ce ai făcut? Bine, ce pot să spun despre mine e că am început în antreprenoriat la o vârstă foarte de tânăr. Am început, de atunci am trecut prin foarte multe domenii de activitate până mai târziu când am ajuns să mă ancorez și să investesc și timpul și energia în conacul Olarilor, despre care ai vorbit mai devreme și care a ajuns să mă reprezinte. Cred că până la conacul Olarilor mi-era mai greu și nu știam în care categorie sau în ce business, cu ce business să mă recomand când mă întreba cineva cu ce mă ocup. Dar mai nou, cartea mea de vizită este conacul Olarilor și pe cartea mea de vizită se regăsește această denumire și acest brand. Din câte am înțeles, tu ai început cariera ca fiind la bază IT-ist. Ne povestești ceva despre asta? Da, după cum chiar am discutat puțin mai devreme și aveai curiozitatea ce am terminat, pe ce profil am terminat în liceu și răspunsul a fost biochimie. Acum, de ce biochimie? Nu tot timpul lucrurile ies așa cum îți dorești. Chiar am dat examenul pentru Mate-Info și nu am reușit să intru la Mate-Info, asta în liceu. Am fost primul sub linie, am intrat la biochimie, dar în paralel începusem să construiesc un business în IT, o rețea de internet de cartier. Și am analizat materia care se preda în momentul respectiv la Mate-Info, unde inițial îmi dorisem să ajung, și am văzut că era un limbaj de programare foarte vechi, încă se învăța Turbo Pascal, care nu mai era de actualitate. Atunci era C++, C#, cu totul și cu totul altceva. La fel și acum. Și a fost o alegere să rămân la biochimie tocmai pentru a avea mai mult timp liber, fiind puțin mai ușor, mai ales că nu urmam un profil, nu urma să mă duc la medicină, nu trebuia neapărat să fac performanță și am ales să rămân la biochimie și în paralel să-mi dezvolt business-ul în IT, adică o rețea de internet. Ceea ce am și făcut. Și în timpul liceului am pus bazele unei rețele de internet de cartier. Cam asta a fost. Deci la bază pot spune că sunt IT-ist și ulterior după ce am testat și după ce am trecut prin mai multe domenii, atunci am ajuns și la turism. Încă lucrez și în domeniul IT-ului, dar baza este turism. Pe partea de turism. Da. Și cum ți-ai dat tu seama că nu e neapărat hobby-ul tău principal IT-ul și nu vrei să faci asta ca job principal, ci vrei să faci asta acum part-time? Cum ai trecut de la IT la turism? N-am trecut direct de la IT la turism. A fost mai degrabă un parcurs antreprenorial. După ce am făcut rețeaua de internet și am ajuns să fim cunoscuți în Târgu Jiu și să ducem business-ul la un nivel destul de bun, atunci a venit momentul în care mi s-a făcut o ofertă să vând rețeaua de internet, ceea ce aș și făcut. După care mi-am dat seama că firma nu mai producea bani, nu mai aveam de unde să fac bani. Dintr-o dată s-au tăiat toate finanțele pentru că vânzând partea de rețelistică și de internet nu mai aveam de unde să încasez. Și atunci am analizat în mai multe posibilități de a investi și am început mai multe business-uri. Am încercat cu distribuție de mase plastice. A fost o afacere care n-a mers foarte bine, pe care am închis-o destul de repede. După care am încercat cu tipografie, cu servicii de producție publicitară. Chiar am depus un proiect, din ce mi-aduc aminte, era atunci o măsură de finanțare am văzut eu o reclamă pe SRL debutant, ceva de genul se numea. Nu am reușit, nu am accesat nimic, nu a fost ok.
După care, analizând mai multe oportunități, am zis ok, hai, mă duc în mai multe direcții, vedem ce se leagă, ce nu, detalii de pe listă și asta e. Și am depus încă 2 proiecte pe producție publicitară și pe o pensiune turistică. Ideea de pensiune turistică, să revenim la întrebarea ta, a fost, cred, datorită faptului că în Baia de Fier, unde este și conacul Olarilor, acolo mi-am petrecut copilăria la bunici și aveam un teren primit moștenire de la bunicii mei. Și am depus un proiect pe fonduri europene pentru prima pensiune în conacul Olarilor, Casa de sub piatră se numește, și am depus în paralel, având experiența că nu am reușit să obțin finanțare prima dată pe seriile debutant, mai depus încă un proiect pe producție publicitară. Și spre surprinderea mea au fost finanțate amândouă. Adică nu, efectiv, cum se spune, ca să iei un examen trebuie măcar să particip. Să ai o șansă. Așa am zis, ok, particip peste tot, vedem exact ce... E cel mai bine, așa. Da. Și așa am ajuns să fac cunoștință cu turismul. Asta nu înseamnă că nu am trecut prin tot felul de încercări. Adică, în momentul respectiv, îmi imaginam că eu o să plătesc banii aceia din finanțare, plus am luat un credit din bancă și constructorul va construi pensiunea, mă va chema când e gata și tot în regulă. Dar nu a fost așa deloc. Am făcut toate greșelile posibile în investiția respectivă, am rămas fără bani la 60% din proiect, adică a fost un haos total. A fost foarte, foarte greu, dar uitându-mă acum în urmă, pot să spun că ceea ce am reușit să facem acum la conacul Olarilor nu se putea întâmpla fără toate greșelile și toată experiența pe care am acumulat-o din greșelile pe care le-am făcut la prima pensiune. Păi da, știi cum e vorba, din greșeli înveți. Din greșeli înveți, exact. Chiar dacă atunci nu vedeam care ar putea vreodată să fie beneficiul tuturor dificultăților pe care le-am avut în investiția de la prima pensiune, ulterior când am început investiția în Conac, dar și după ce am finalizat-o și am reușit să sărim peste foarte multe lucruri făcute greșit, pe care deja le făcusem o dată greșit, data aceasta le-am făcut bine, mi-am dat seama că, de fapt, la prima investiție în turism, în pensiune, am învățat suficient de mult astfel încât să reușim ca a doua investiție să o facem la un nivel calitativ foarte, foarte, foarte înalt. Deci foarte tare povestea, adică cum putem trece de la o carieră la alta, drumul fiind cu urcușuri și coborâșuri. Cum ai încurajat tu tinerii care sunt la început de drum sau care își doresc o carieră în antreprenoriat? Pentru că știm că în România ne confruntăm cu problema unde vor lucra tinerii pe viitor, ce vor să facă, mulți sunt indeciși, mulți au o idee de business care chiar este foarte bună, dar nu știu cum să o implementeze. Ne dai câteva sfaturi din experiența ta? Deci, dacă mi-aș pune întrebarea acum în primul rând aș putea să pun întrebarea în felul următor. Ce mi-aș spune eu mie sau ce cred că m-a ajutat cel mai mult din tot ce am făcut sau poate ce aș face diferit? Răspunsul ar fi să încerc și să experimentez. Și asta e răspunsul pe care mi-l dau eu mie, dar în același timp îl ofer și celorlalți tineri. Cred că cel mai important atunci când ai avantajul timpului și avantajul de a nu fi preocupat de preocupările oamenilor maturi, cred că timpul ar trebui investit cât mai mult în a experimenta cât mai multe lucruri, cât mai multe business-uri, de a călători cât mai mult, pentru că atunci când călătorești ți se deschid noi perspective asupra lucrurilor și poți să vezi alte orizonturi și cred că asta ar fi experimentarea, a nu irosi timpul. Dacă nu irosești timpul, cu atât mai repede ai șanse să ajungi la lucrul care te definește și să faci ceea ce îți place, să-ți descoperi pasiunile și nu numai. Cred că e cel mai relevant sfat pe care aș putea să-l dau tinerilor din ziua de azi.
foarte, foarte tare. Adică eu cred că orice tânăr ar trebui să încerce, să experimenteze cât mai mult, să facă mai multă practică în mai multe domenii, să facă staji de voluntariat. Crezi că sunt folositoare staje de voluntariat pentru tine? Cred că sunt indispensabile pentru tinerii care își doresc să ajungă mai repede la pasiunea, să-și descopere pasiunea. Dacă stau să mă gândesc, când am început să lucrez la rețeaua și pentru rețeaua de internet, am început împreună cu doi prieteni, aveam 16 ani atunci, cei doi prieteni erau mai în vârstă, normal eu nu aveam voie nici să am firmă în momentul respectiv și cred că primele 6 luni am lucrat, efectiv, nu am luat niciun ban, nu m-a plătit nimeni, nu. A fost tot o formă a voluntariatului. A fost da, a fost un voluntariat care m-a validat odată în fața mea, m-a validat în fața celorlalți, am fost observat și am fost de multe ori încurajat și ajutat sub mai multe forme pentru că oamenii au văzut ceea ce știu să fac și cred că voluntariatul e o variantă foarte bună pentru tineri să fie observați și să fie incluși în anumite proiecte. Nu poți să ai pretenția să te caute cineva pentru lucruri pe care nu știe dacă poți să le faci, dacă ești capabil să le faci, dar nu se știe niciodată cine te observă făcând anumite activități sau acele activități de voluntariat. E foarte, foarte important. Este pe locul 2, să zic, din sfaturile pe care le-aș da tinerilor. După a face orice, voluntariatul este o soluție extraordinară și e o oportunitate pentru ei să fie observați la ce sunt buni. Exact. Acum, după cum ai văzut, mai nou și facultățile și majoritatea joburilor cumva solicită aceste staji de voluntariat, să aibă experiență într-un anumit domeniu, dar problema e că nu prea multe domenii nu oferă aceste staji de voluntariat, adică ei solicită, dar nu ți oferă. Cum crezi că le-ar putea accesa tinerii aceste staji? Nu cred că există o lipsă a oportunităților de a lucra voluntar undeva sau de a fi voluntar. Chiar cred că în secolul 21 și în era noastră orice firmă din orice domeniu este dispusă să accepte voluntar și aici încurajez tinerii să nu aștepte să vină cineva să le bată la ușă. Știi, hai, nu vrei să vii să lucrezi ca voluntar sau să faci un stagiu de practică la noi? Nu, cred că, de exemplu, dacă un tânăr e foarte pasionat de jurnalism, ar trebui efectiv să aibă curaj, este o componentă foarte bună, să aibă curaj să se ducă, ok, vreau să fac jurnalism, cine îmi place mie? Păi am văzut Reporterul X de la televiziunea Pix. Să meargă direct, să bată la ușă, eu sunt Ana Maria, dau un exemplu, sau sunt Teodora și mi-ar plăcea să fac voluntariat la dumneavoastră să învăț mai multe despre jurnalism. Sunt convins că în 99% din situații răspunsul va fi unul pozitiv și o astfel de inițiativă va fi răsplătită imediat printr-o colaborare rapidă. Deci sunt 100% convins. Deci dacă vreunul din tineri își dorește să facă practică, voluntariat sau orice altceva și identifică o firmă unde i-ar plăcea sau identifică o instituție, de ce nu, unde i-ar plăcea, să meargă, să bată la ușă și să se prezinte și să spună ceva. Cred exact. Acum revenind la primul tău sfat, să încerce de toate. Să încerce, să nu se lase bătut și orice refuz e un pas înainte către ceea ce își dorește. E simplu. Dacă privim ca uși care la un moment dat o să se deschidă, dacă știi că din 100 de uși, una la un moment dat, ușa cu numărul 101 se va deschide și acolo vei găsi ceea ce cauți, prima ușă pe care o găsești închisă deja scurtează lista celorlalte până când o să găsești pe cea care îți va deschide oportunitatea de a te descoperi. Mulțumim pentru sfat. Acum revenim puțin la conacolarilor. În 2022, dacă nu mă înșel, sau 2023, faimosul
jurnalist și prezentator TV Charlie Otley, Da, Charlie Otley, de la Flavors of Romania, a filmat un episod la voi, la Conacul Larilor. Cum ți s-a părut experiența asta? Da, a fost într-adevăr, am primit un apel de la ei și mi-a spus că sunt în zonă și ar vrea să nopteze 2 nopți la noi. Cu mare drag m-am deschis, da, cu mare drag i-am primit și porțile au fost deschise pentru ei să vină să nopteze la noi. Ne-au povestit că au venit în zonă să ia 2-3 cadre din Oltenia de sub munte pentru unul din episoadele Flavors of Romania. După care am început să discutăm mai mult și le-am povestit despre frumusețile Olteniei de sub munte, am povestit despre obiectivele turistice din zonă, am început să povestim despre meșterii locali, despre punctele pe care le pot vizita din punct de vedere cultural sau despre turismul de aventură din zona noastră și ulterior, de la a veni și a sta 2 zile să ia 2-3 cadre din Oltenia de sub munte, au ajuns să stea 3 săptămâni la noi în zonă și cele 2-3 cadre s-au transformat într-un episod întreg. Da. Bine, dacă mă gândesc bine, după ce au stat acele 3 săptămâni, au mai revenit încă o săptămână ulterior pentru a completa, pentru a completa filmările și a completa episodul. Da. Deci cam asta ar fi povestea. Și cred că zona are o energie foarte bună, datorată în primul rând oamenilor și peisajului normal. Este o zonă extraordinară, de asta se numește, este Oltenia de sub munte, o zonă cu un relief deosebit, dar un foarte mare plus sunt oamenii care locuiesc în această zonă. Acum să ne gândim puțin așa, ca un fel de joc de imaginație. Tu crezi că tânărul Mihai la 16 ani ar fi crezut că o să ajungă atât de departe să apară în unul din episoadele lui Charlie? Nu știu dacă mă gândeam, cred că la 15 ani încă nu știam unde o să ajung. Nu știam unde o să ajung, dar știam că trebuie să merg înainte și chiar dacă ajungeam să merg pe un drum greșit, cu cât îmi dădeam seama mai repede, cu atât puteam să corectez traseul pe parcurs. Și nu mă vedeam atunci că o să am un business în turism sau că o să am poate nici acea rețea de internet dusă la succes. Cred că lucrurile se clarifică pe parcurs. Lucrurile se clarifică pe parcurs, cu cât am experimentat mai mult, cu atât am reușit să pun mâna pe mai multe piese de puzzle și nu ai cum să știi puzzle-ul de la început. În timp ce experimentezi, mai iei câte o piesă, afli ce-ți place, vezi îți dai seama unde ai vrea să ajungi și imaginea de ansamblu se formează în timp. Și acum hai să ne gândim puțin la toată povestea Conacul Larilor. Câte greutăți ai întâmpinat pe drum până să ajungi la acest produs final și vreau să te întreb ce-l face unic Conacul Larilor? Ce îl diferențiază de alte pensiuni din zonă, din Baia de Fier sau chiar din Oltenia? Ce îl scoate în evidență? Trebuie să aibă acel ceva, pentru că am văzut și eu că ceva chiar îl scoate în evidență, e un alt vibe. Dacă stau să mă gândesc mai profund la ce am reușit sau ce am vrut să transmitem prin această investiție și care este cel mai mare beneficiu pe care l-a adus investiția, pot spune că sunt oamenii care au aderat la idee și cu care am construit umăr la umăr. Dacă la început totul a pornit de la o idee, de la ideea de a promova cât mai mult tradițiile și de la ideea de a construi într-un stil autentic românesc. Conacul Larilor este construit în stilul neobrâncovenesc, care este un stil arhitectural propriu.
câștigul cel mai mare este dat de oamenii care au aderat la proiect. Îmi aduc aminte și acum oameni frumoși, iubitori de frumos și oameni care sunt înrădăcinați și care respectă tradiția, respectă cultura și vor să o transmită mai departe către noua generație. Îmi aduc aminte și acum când a intrat, era șantier general, erau numai mormane de moloz, de gunoaie peste tot și am avut întâlnire cu grădinarul. Și a intrat în curte, s-a uitat în stânga, s-a uitat în dreapta, era clădirea la roșu, nu se înțelegea mare lucru, dar se vedea că se construiește o formă. Da, da. Și primul lucru pe care l-a spus aici construiești în stil românesc, în stil neo-românesc. Pare o clădire brâncovenească. Nu mă interesează ce buget ai, nu contează, dacă e nevoie lucrez și gratis pentru că îmi place proiectul. Adică atunci când ai o idee în care crezi și un proiect clar definit, oamenii tind să adere și vin și se strâng oamenii potriviți în jurul proiectului și se creează o forță și o energie care te ajută să duci proiectul la capăt. La fel s-a întâmplat și cu arhitecții cu care am lucrat. Sunt arhitecți al cărui motto este să nu lăsăm tradiția să se învechească, pentru că și tradiția evoluează, să o scuturăm de praf și să o aducem în actualitate. Și s-a creat o echipă extraordinară de oameni care fiecare a pus o bucățică din sufletul lui acolo pentru a avea rezultatul pe care îl vedem azi. Am văzut, este foarte, foarte bine gândit totul. Fiecare cameră are câte o tematică, din câte mi-amintesc eu, și sper că zic bine. Da, așa este. De unde a venit ideea asta cu fiecare cameră are câte o tematică? A fost multe discuții și mult brainstorming făcut cu arhitecții și tema de proiectare clar a fost reinterpretarea tradițiilor și de aceea fiecare cameră are reinterpretate simboluri tradiționale și simboluri care au fost puse în operă într-un mod reinterpretat și într-un mod actualizat pentru confortul din ziua de azi. De exemplu, una din camere are reinterpretate simbolurile de pe lăzile de zestre. O altă cameră are reinterpretat povestea lui Harapal sau Făt frumos din lacrimă, unde oglinda este sub formă de lacrimă. Alte camere, simboluri dacice, pentru că în Baia de Fier, în vârful muntelui, a existat o fortăreață dacică, ale cărei ruine încă sunt și pot fi observate acum. Sunt trasee de picior până acolo. Deci, practic, orice polițișor din pensiune te învață ceva. Are o poveste și te învață ceva. Când un turist vine și stă la noi, pleacă mai degrabă cu o experiență și cu ceva în plus, cunoștințe despre cultura și despre zona în care au fost. E foarte important că turismul de acum, performanța nu e dată neapărat de cât de luxoasă este clădirea sau este dată și de ceea ce înveți și de emoția pe care o ai când stai în acea locație. Și asta încercăm noi să transmitem cât mai multă emoție în tot ceea ce facem. Și dincolo de asta, despre oameni și despre impactul pe care îl are o astfel de investiție în zonă sau ce ne-am dorit noi să obținem, inclusiv faptul că promovăm artiști locali, faptul că folosim produse locale de la fermieri locali, sunt aspecte care ne diferențiază de ceilalți și sunt aspecte care dau această energie a locului, o energie de autentic și, cum ai spus tu, un vibe foarte plăcut în locație. Deci toate astea îl fac pe el unic, practic conacul așa iasă în evidență, îmbinând tradiționalul cu modernul, dar la voi am văzut, este un mediu modern, dar cumva călduros și parcă te îmbrățișează,
nu știu cum să-l numesc, nu neapărat tradițional, dar e tradiționalul la care încă rămâne acolo și e cumva ceea ce îl face cât mai primitor și mai călduros și lucrul ăsta contează într-o pensiune. Pentru că acum toate arată cam la fel, dar asta scoate în evidență, asta scoate conacular în evidență. Și chiar vreau să întreb puțin despre viitorul turismului în Baia de Fier, pentru că am văzut sunt câteva activități foarte interesante, mai multe activități foarte interesante pe care le poți face în Baia de Fier. Cum ai vedea tu Baia de Fier peste câțiva ani? Crezi că se va dezvolta și mai mult turismul decât e acum dezvoltat? Cu siguranță lucrurile nu o să stagneze și am toată încrederea că turismul în Baia de Fier și în Oltenia de sub munte va evolua și el, cum este și normal, și văd zona ca fiind potrivită pentru dezvoltarea turismului de aventură. Startul s-a dat prin experiența la Hamace, care este o experiență unică în Europa. E o experiență, e un atelier de Hamace care se face cu voluntari, de vârsta voastră și mai... Da, revenind la voluntari. Este o activitate care se face cu voluntari de vârsta voastră și chiar și voluntari mai mici. Sunt poate viitorii antreprenori în turismul de aventură în Baia de Fier. Sunt multe activități care se pot dezvolta în continuare. Ok, avem Hamace, de ce să nu avem bungee jumping, de ce să nu avem trasee de via ferata mai spectaculoase, sub formă, nu știu, de scări foarte lungi sau poduri foarte lungi între vârfetele de munți. Cred că o să se ducă turismul în această zonă de aventură și de ce nu și în zona de wellness, de spa, asta cred că va fi conturată de antreprenorii de mâine. Antreprenorii de mâine sunt cei care vor contura cum va arăta Oltenia de sub munte în viitor. Da, cum zic toți, tinerii sunt viitorul și chiar sunt viitorul și trebuie încurajați cât mai mult să facă diferite activități și să nu renunțe la ideile lor. Acum revin tot la tineri, că dacă tot ăsta este podcastul tineretului, am văzut că voi la CONAC faceți activități cu tinerii, mai exact ateliere alături de artiști locali. Aveți, nu știu, parcă ateliere de pictat pe ceramică și aduceți tineri din toate categoriile de vârstă, din toate categoriile sociale. Ce v-a inspirat să faceți aceste ateliere la CONAC Colarilor? Exact ideea de a crea mediul favorabil pentru ca oamenii și tinerii să experimenteze lucruri noi este ceea ce ne-a îndemnat să facem aceste ateliere. Practic, atelierele de pictură pe ceramică aduc artiștii în același loc cu persoane care poate ar fi interesate să-și descopere partea artistică. Omul e copleșit sau e inundat de emoții atunci când creează și poți să descoperi multe lucruri atunci când faci lucruri cu mâna ta, fie că pictezi în atelierele de ceramică, fie că olărești în atelierele de olărit, poți să descoperi foarte multe lucruri despre tine făcând aceste activități. Și într-un fel e și promisiunea noastră și misiunea pe care ne-am asumat-o, că vom fi o punte între generații și că vom face tot ce ține de noi să transmitem tradițiile mai departe, să transmitem meseriile mai departe și tot ce ține de artă, cultură și de rădăcinile noastre ca și popor. E ceva ce ne-am asumat și ducem la îndeplinire prin aceste ateliere pe care le ținem la CONAC. Și atelierele sunt făcute atât pentru localnici, dar au fost foarte multe grupuri de Erasmus care au venit la noi și au vrut să aibă experiența olăritului. Au fost în ultima perioadă chiar oameni adulți care au vrut să experimenteze aceste Am văzut la un moment dat că ați avut și tineri cu dizabilități.
din câte mi-amintesc, dacă mi-amintesc bine. Da, așa este. Au fost ateliere făcute inclusiv pentru copiii cu nevoi speciale. Face parte din programul nostru de integrare și credem că orice afacere trebuie să aibă componenta aceasta socială în care să returnăm societății parte din ce ne-a oferit și să avem un impact în viața celor care poate nu au fost atât de norocoși cum au fost noi. Foarte frumos. V-ați gândit până acum să integrați tineri în afacerea conacolarilor? Mai exact, stați de voluntariat, cum ce ai tu, să vină să-ți bată la ușă și să zică, uite, Mihai, eu sunt Teodora, vreau și eu să încerc, nu știu, să-mi deschid propria pensiune, poți da niște sfaturi, poți să-mi arăți cum e o zi din viața ta sau vreau să învăț anumite lucruri care se desfășoară acolo. V-ați gândit vreodată să primiți voluntari să vă ajute acolo la CONAC? Activitățile pe care le facem, inclusiv atelierele, sunt cu voluntari. Deci deja facem asta. Sunt voluntari locali care ne ajută să pregătim înainte de atelier setup-ul, în timpul atelierului să ne asigurăm că totul este în regulă, dar inclusiv legat de voluntariat în activitate, adică în activitatea de cazare, de tot ce ține de Horeca, chiar suntem deschiși la astfel de colaborări și cu siguranță m-aș bucura la un moment dat să apară un voluntar suficient de pasionat, interesat și talentat încât, de ce nu, la un moment dat să preia frâiele conducerii și să se ocupe în totalitate de, cel puțin de parte din activitatea CONAC-ului. Sunt lucruri pe care nu mi le doresc doar eu în calitate de antreprenor la CONAC-ul Olarilor sau... Sunt convins că toate firmele caută oameni buni cărora să poată să le delege mare parte din activitatea economică pe care o desfășoară, indiferent de domeniul în care desfășoară acea activitate. Deci tinerii trebuie să fie conștienți că firmele caută oameni buni și caută tineri pe care să-i formeze, să preia la modul cel mai serios conducerea și frâiere, atât parțial cât și total al unei firme. Deci cu siguranță sunt oportunități nenumărate pentru tineri. Numai că trebuie să se descopere și să arate că vor și cine sunt. Atâta. Și că au acele abilități necesare. Abilitățile, cred că experiența m-a învățat că se deprind. Cea mai importantă este atitudinea pe care o au tinerii și cu atitudinea potrivită și cu dorința de a învăța, dacă se suprapun cu domeniul în care un tânăr vrea să activeze, șansele de eșec tind spre zero ca un tânăr să nu reușească. Totul se poate realiza cu muncă, determinare, consecvență și pasiune. Ingredientele astea duc către succes în 99% din cazuri. Adică asta pot observa și la tine. Ai o atitudine foarte caldă și zâmbetul la fel e foarte cald. Adică se vede că lucrezi în domeniul turismului și se potrivește atât de bine. Pentru că ești foarte primitor și mereu ești deschis pentru orice inițiativă, cum ai fost deschis să vii la podcastul nostru ca invitat și îți mulțumim mult că ne-ai acceptat cu mare plăcere. oferta. Și acum că eu mă învârt dintr-un subiect în altul, când am fost la CONAC Olarilor, am văzut că aveți un ceas superb pe care scrie Casa Olarilor? Parcă? Da, așa ne poți spune povestea din spatele Casei Olarilor? Cum a trecut de la casă la CONAC? Da, acolo a fost o poveste de natură juridică mai mult decât de altfel, în ideea în care, prin investiție, am încercat să creăm și partea de legacy, adică, practic, logo-ul de la CONAC, vizualul acela a fost realizat de arhitect, după ce i-am făcut o listă cu valorile în care credem și lucrurile în care credem. I-am dat și a ieșit acel vizual.
După care am vrut să înregistrăm Casa Olarilor, trebuia să se numească pensiunea inițial. Și când am depus actele la OSIM pentru a înregistra marca, am fost atenționați de către un olar celebru, olarul Daniel Leș din Baia Sprie, care are deja marcă înregistrată pe Casa Olarilor. Și atunci, după o discuție mai lungă atât cu familia, dar și cu cel care deținea marca respectivă, căutând ceva specific pentru zona Olteniei, să legăm și să înrădăcinăm și mai mult arhitectura cu zona, am ajuns la concluzia că denumirea de Conac se potrivește atât din punct de vedere arhitectural, cât și din punct de vedere al locației unde am construit business-ul și cred că, din nou, chiar dacă a fost un hop peste care a trebuit să trecem, că a trebuit să renunțăm la denumirea de Casa Olarilor, acum, în momentul de față, pot spune că denumirea de Conacul Olarilor se potrivește mult mai bine și a fost poate o presiune suplimentară pentru a gândi puțin mai mult la nume și a ajunge la o variantă mai bună. Ori a fost chiar un semn, dacă tot suntem cu aceste lucruri. Deci, practic, voi ați vrut să puneți numele Casa Olară pentru că pe voi vă cheamă Olarul, iar el avea Casa Olară pentru că era un olar. Pentru că era un olar, da. Și aici a fost mica dispută. Aici a fost mica dispută, exact, să nu se creeze confuzie. Bine, confuzia nu se prea putea crea, având în vedere că Baia Sprie este undeva, cred că la peste 600 de kilometri de noi, deci... Da. Mulțumim mult, Mihai, pentru aceste sfaturi și pentru poveștile tale extraordinare. Acum, înainte să încheiem episodul, ai un ultim sfat de pe listă, să nu rămână 2 sfaturi, să fie 3, pe care le-ai adresat tinerilor care vor să înceapă o carieră în antreprenoriat sau vor să aplice la un stagiu de voluntariat la voi, la Conac Olarilor. Ultimul sfat ăla cel mai bun, cum ar veni, care ar fi? Sfatul meu pentru tineri ar fi să nu renunțe niciodată și, statistic vorbind, să nu le fie frică să greșească. Să facă atât de multe greșeli cât este nevoie până când ajung să se cunoască suficient de bine. Dacă ne gândim că un tânăr poate are în momentul de față timp să greșească de 10.000 de ori pentru ca următoarea dată să descopere ceea ce îi place sau să facă fix ceea ce îi place, să intre în rezonanță completă cu el și să fie realizat și fericit, merită tot drumul. Și e un drum și un parcurs pe care un tânăr îl poate parcurge doar cu curaj. Pentru că ai nevoie de curaj inclusiv să greșești. Ai nevoie de curaj să reușești, dar ai nevoie de mult mai mult curaj să încerci, să greșești, să o iei de la capăt și să greșești din nou până când realizezi ceea ce îți propui. Deci să încerce lucruri noi tot timpul, să nu le fie frică de eșec, pentru că niciun eșec nu este sfârșitul. Dacă ar fi să rezum mult mai scurt tot ce am spus până acum, ar fi că greșeala este doar cea din care nu înveți nimic. Restul este experiență. Exact. Îți mulțumim foarte mult, Mihai, pentru că ai acceptat invitația noastră și pentru că ne-ai share-uit din experiențele tale de viață și poveștile tale de viață și aceste sfaturi care, clar, o să încurajeze mulți tineri. Cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Stay tuned pentru următoarele episoade.